Puterea e cel mai puternic afrodisiac. Odată plantată sămânța bănuielii în mintea omului, acesta găsește teren fertil pentru a crește. Un prost este acela care ignoră semnele care îi se arată. Cel mai rău lucru care îi se poate întâmpla cuiva e să rămână singur și lipsit de dragoste. Oamenii își schimbă comportamentul pentru nevoia de validare în societate. Nu știm cum va fi, dar știm unde dorim să ajungem și mai știm că n-o să ajungem nicăieri dacă nu încercăm. Frumusețea poate fi un blestem pentru posesorul ei. Pentru a câștiga, un om trebuie să știe întâi să piardă. Ai nevoie de foarte puțin curaj pentru a rămâne prins în trecut și de foarte mult pentru a înfrunta viitorul. Bărbaților nu le pasă cât de deșteaptă e o femeie, atâta timp cât aceasta este fermecătoare, veselă și drăguță. Să nu-ți fie frică să trăiești. Bucură-te de viață! Oamenii spun multe prin tăcerea lor, atât de multe ca și atunci când vorbesc. Un bărbat cu viață dublă este, de fapt, un bărbat nesigur din toate punctele de vedere. Recunoști bărbații care se termină repede în pat după modul în care își înfășoară dorința cu timiditate și nerăbdare, uitând că plăcerea este o călătorie și nu o cursă de viteză. Nu vă panicați dacă nu există un motiv real. Vă consumă energia. Oamenii întotdeauna tind să creadă cei mai rău despre cineva. Este foarte greu să lăsăm de la noi atunci când avem deja o părere formată. Ce oamenii nu caută, nici nu vor vedea niciodată. Când îți iei angajamentul pentru un lucru, să fie bătut în cuie. Trebuie să cauți o cale de a te ierta atunci când greșești. Dumnezeu lucrează pe căi misterioase, crede în El. Care dintre aceste citate te-au impresionat? Împărtășește-ți opinia în secțiunea de comentarii. Iar pentru mai multă cunoaștere, nu uita să te abonezi și să apeși pe clopoțel pentru a fi notificat de fiecare dată când postăm.